Salutare! În acest videoclip voi rezolva subiectul 1 de la Bacul celor de la Științele Naturii, sesiunea august 2021. Exercițiul numărul 1, arătați că 3 pe lângă 4 minus i plus 3i pe lângă 1 plus i minus este egal cu 9, unde i pătrat este minus 1. Deci 3 pe lângă 4 minus i plus 3i pe lângă 1 plus i este egal cu 9. Vom desface prima dată cele două paranteze, înmulțind pe 3 cu fiecare termen al parantezei. Deci avem 3 ori 4, 12, minus 3i, după care mulțim 3i cu fiecare termen al parantezei. Deci avem plus 3i plus 3i pătrat este egal cu 9. Observăm că 3i și minus 3i se reduc, deci avem 12 plus 3 înmulțit cu i pătrat este minus 1, egal cu 9. 12 minus 3 este egal cu 9, 9 este egal cu 9. Exercițiul numărul 2 se consideră o funcție definită pe R cu valoare în R. Calculați f compus cu f de 2. Deci trebuie să calculăm f compus cu f de 2. Este f de f de 2. Vom scrie cât este f de 2. Este f de 4 minus 4, adică este f de 0, adică este minus 4. Exercițiul numărul 3. Rezolvați mulțimea numerelor reale această ecuație. Haideți să o mai scriem încă o dată. Logaritm în bază 3 din x pătrat minus 2x plus 4 este egal cu 1. La exercițiul acesta, ori calculăm domeniul de definiție de la început, ori verificăm soluțiile la final. Noi vom verifica soluțiile la final. Trecem la rezolvarea exercițiului. Pentru a rezolva exercițiul trebuie să formăm în partea dreaptă un logaritm în bază 3 din ceva. Deci avem logaritm în bază 3 din x pătrat minus 2x plus 4 este egal cu 1, îl scriem ca fiind logaritm în bază 3 din 3. Deci 3 la ce putere ne dă 3? La puterea întâia. Mai departe, dacă știm că logaritm în bază 3 din această ecuație de gradul al doilea egal cu logaritm în bază 3 din 3, rezultă că x pătrat minus 2x plus 4 este egal cu 3. Îl trecem pe 3 în partea stângă cu semn schimbat. Deci x pătrat minus 2x plus 1 este egal cu 0. Aici avem formula a minus b la 2, adică x minus 1 la puterea a doua este egal cu 0. Adică x minus 1 e egal cu 0. Trecem pe minus 1 în partea dreaptă, x este egal cu 1. Facem verificarea pentru x egal cu 1. Logaritm în bază 3 din 1 la puterea a doua minus 2 ori 1 plus 4 trebuie să fie egal cu 1, adică logaritm în bază 3 din 1 minus 2 plus 4 să fie egal cu 1. Logaritm în bază 3 din 1 minus 2 este minus 1, plus 4 este 3 egal cu 1. Log în bază 3 din 3 este 1. Calculați probabilitatea ca, alingând un număr din mulțimea numerelor naturale de două cifre, acesta să fie divizibil cu 10. Bun. În primul rând, scriem formula probabilității. Probabilitatea egal cu numărul cazuri favorabile supra număr cazuri posibile. Ni se spune că alegem din mulțimea numerelor naturale de două cifre. Deci acestea sunt numerele de la 10, 11 până la 99. Pentru a afla câte numere sunt de la 10 la 99, vom folosi formula următoare. Ultimul număr 99 minus primul plus 1. Această formulă o putem folosi în cazul în care avem un șir de numere consecutiv. Deci 99 minus 10 plus 1 este egal cu 90. Rezultă că avem 90 cazuri posibile. Bun. Mai departe, numărul cazurilor favorabile îl aflăm în felul următor. Ni se spune că în exercițiu trebuie să alegem un număr din această mulțime de 90 să fie divizibil cu 10. Deci, numerele pe care le putem alege sunt 10, 20, 30 până la 90, din 10 în 10. Înseamnă că avem 9 cazuri favorabile.
Deci probabilitatea este egal cu 9 supra 90. Simplificăm cu 9, deci este 1 pe 10. Exercițiul numărul 5. În reperul cartezian X, Y se consideră punctele A mare, B mare. Determinați numărul real A, știm că punctele O, A, B sunt coliniare. Bun, deci O, A, B sunt coliniare. Știm că A mare coordonate 2 și 4, B mare de coordonate 3 și A mic, iar punctul O este de coordonate 0 și 0. Cum ne gândim? Păi, dacă cele 3 puncte sunt coliniare, să zicem că avem A, B, O. Ce înseamnă asta? Înseamnă, dacă ar fi să calculăm aria formată din cele 3 puncte, ar fi aria figurii geometrice formate de cele 3 puncte ar fi 0, deoarece cele 3 puncte nu formează nicio figură geometrică. Deci aria triunghiului ABC, că normal ar fi format un triunghi, are trebuie să fie egală cu 0. Formula ariei este 1 pe 2 ori modul din determinant din delta este egal 0, deci pentru că aceasta are să fie egal cu 0, acest determinant trebuie să fie egal cu 0. Adică determinantul este dat de următoarea formulă: x a y a 1, x b y b 1, x o y o 1. Este egal cu xa este 2, deci avem 2, 4, 1, 3a1, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Este egal cu 2a plus 0 minus 12. Deci, punem condiția ca acest determinant să fie egal cu 0. Rezultă că 2a minus 12 trebuie să fie egal cu 0. Trecem pe minus 12 în partea dreaptă. 2 este egal cu 12, a este egal cu 6. Exercițiul numărul 6 se consideră E la X, unde X este un număr real. Arătați că E de pi pe 4 este egal cu 0. Deci trebuie să arătăm că E de pi pe 4 este egal cu 0. Haideți să vedem. E de pi pe 4 vom înlocui în această expresie pe X cu pi pe 4. Deci avem cosinus de pi pe 4 plus cosinus de 2 înmulțit cu pi pe 4 plus cosinus de 3 înmulțit cu pi pe 4. Este egal cu cos de pi pe 4 plus, simplificăm 2 cu 4 și rămâne un 2, plus cosinus de pi pe 2 plus cosinus de 3 pi pe 4. Pi pe 4 ar trebui să fie o valoare a cosinusului deja cunoscută, la fel și pi pe 2. Hai să vedem cum calculăm 3 pi pe cosinus de 3 pi pe 4 este egal cu cosinus de pi pe 4 plus 2 pi pe 4. Am distribuit numitorul. Deci cosinus de pi pe 4 plus, simplificăm 2 cu 4, pi pe 2. Mai departe vom folosi pentru acest calcul formula cosinus de a plus b, care este egal cu cos a cos b minus sin a sin b. Deci cosinus de pi pe 4 plus pi pe 2 este egal cu cos de pi pe 4 înmulțit cu cos de pi pe 2 minus sin de pi pe 4 sin de pi pe 2. Cos de pi pe 4 este radical din 2 pe 2. Cosinus de pi pe 2 este 0. Minus sin de pi pe 4 este radical din 2 pe 2. Iar sinus de pi pe 2 este 1. Deci este egal cu minus radical din 2 pe 2. Mai departe vom merge și vom înlocui aici. Deci punem o steluță. Cos de pi pe 4 este radical din 2 pe 2 plus cos de pi pe 2 este 0, iar cos de 3 pi pe 4 este minus radical din 2 pe 2. Radical din 2 pe 2 minus radical din 2 pe 2 se reduc, deci este egal cu 0, ceea ce trebuia să demonstrăm.